Legea dării în plată, în toate aparițiile pe care le-am de vreo 6 luni de zile, m-am manifestat foarte sceptic în legătură cu această lege. Eu cred că trebuia să existe o măsură de protecție a celor care, din motive care nu țin de voința lor, au intrat într-un impas, luând credite în franci elvețieni sau, mă rog, necitind ce scrie cu litere mici în contracte, cum se spune, și așa mai departe. Dar legea dării în plată este o lege care, oricum am analizat-o, nu ne arată efectele pe termen lung. În efecte pe termen lung înseamnă... Nu arată efecte mea, bune pe termen lung. Da, adică efecte perverse, ca să și mai zic. Deci, în general, o lege economică, nu juridică, o lege economică, așa cum spun unii gânditori de valoare ca Peru sau alții, dacă are 2 efecte pozitive, are sigur 10 efecte negative în timp. De ce? Pentru că legile economice acționează prin oameni, ori comportamentul omului este întotdeauna într-o permanentă luptă cu legea. Înțeleg. Și care ar fi aceste efecte nefaste? Nu știu, în primul rând asupra pieții imobiliare. Aici nu sunt expert, dar bănuiesc că se vor întâmpla în timp anumite lucruri. Băncile nu sunt societăți de binefacere. Sigur că modul în care Banca Națională a reacționat n-a fost nici cel mai chipzuit, nici cel mai bine documentat și a creat o anumită atmosferă. Dar efecte negative vor fi. În al treilea rând, acum se preconizează o prelungire a acestei legi prin darea în posibilității închirierii pe 5 ani a apartamentelor la un preț stabilit. Deci nu de piață, ci stabilit de cineva, o autoritate. Doamne, că spuneți-ne... Deci se încalcă piața. Noi luptăm de vreo 20 de ani pentru regulile pieții, de data asta intrăm în piață cu niște lucruri a căror rezolvare nu o cunoaștem pe de-a întregul. Facem un studiu de caz împreună, doamna Gheorghe. Familie de tineri cu un venit de 1000 de euro pe familie, da? Nu o bani puși deoparte, că dau început să merg în viață. Există vreodată în viața asta lor posibilitatea să-și achiziționeze o casă? Doar așteptând. Doar așteptând ce? Așteptând să economisească. Păi n-ați auzit că zic, doamnă Gojea, nu se poate. Sau așteptând modificările din urma legii dării în plată. Modificări pe care le-am observat și în ultima perioadă, băncile au crescut avansul și la scurt timp au scăzut avansul, pentru că au existat aproximativ 2 luni în care nu au fost accesate credite. A fost un mare semn de întrebare și o problemă pe care trebuiau să o rezolve în timp util. Au scăzut avansul, dar nu este suficient. Așteptăm modificări. La ce subrefugiu au